Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilelor ce vor urma sau despre acel moment în care accesezi înregistrarea. Ia de aici informațiile care te ajută și se aplică la situația ta curentă. Mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate, vă mulțumesc pentru apreciere și pentru mesaje. Iar dacă acum ai găsit acest canal și rezonezi cu munca mea, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipurile. Aprecierile voastre sunt foarte valoroase pentru mine. Să vedem despre ce este vorba în zilele ce vor urma. De când a ieșit Mercur din retrogradare, mai ales în arhetipul leului, lucrurile au scăpat puțin de sub control când vine vorba despre tranzacții comerciale, despre rutină, despre relația cu tot ceea ce implică familie extinsă. Toată lumea este mai nou pe drumuri, se întâmplă lucruri care atrag de la sine schimbări de ultim moment sau apar schimbări de ultim moment care s-ar putea să vă încurce lucrurile. Mai aveți un pic de răbdare, mai așteptați în jur de 7 zile pentru ca energia să se liniștească și lucrurile să devină mai fluide. Luați în calcul faptul că avem în weekend lună nouă, așa cum am prezentat în emisiunea pentru energia întregii săptămâni, și că înainte de această lună nouă este indicat să tragem niște concluzii sau să ne apucăm să facem niște lucruri importante care să încheie niște acțiuni începute anterior. Această lună nouă din Fecioară are legătură cu momentul în care am spus că Marte declanșează un nou ciclu. Un nou ciclu care urmează să fie implementat sau ale cărui rezultate, efecte le vom vedea în următorii aproximativ 3 ani, dar în această perioadă ies la suprafață toate acele lucruri nerezolvate din ultimii 2-3 ani. Ce este important să facem, pentru că îl avem pe Saturn în conjuncție cu Neptun? Să nu fim naivi și să ne asumăm responsabilitatea asupra vieții noastre, să luăm hotărâri rațional și să fim foarte lucizi în abordări. Voi încerca astăzi să rezum la atât emisiunea, pentru că am ceva treburi. Știți deja că eu nu mă plictisesc. Este amuzant, dar viața mea este foarte, foarte dinamică. Și trecem la treabă. Dualitate. O situație care capătă sens pentru că această arcană, să o denumim așa, mi-a apărut întoarsă. Uite, sunt lucruri care au nevoie de o încheiere pentru că avem numărul 27, iar dacă facem suma între 2 și 7, îl obținem pe 9. Ceva legat de parteneriate. Avem 2 care reprezintă parteneriatul și energie feminină și 7 care în astrologie este casa relațiilor, casa parteneriatelor de afaceri, cei mai buni prieteni se regăsesc acolo, clienții și așa mai departe. Pot fi chestiuni legale de care este necesar să te ocupi acum, poate fi ceva legat de sănătatea partenerului sau de împuternicire. Trebuie să-ți asumi puterea proprie. Ești puternic, nu ești neputincios. Poate fi vorba și despre o situație unde se încheie ceva, afli adevărul, capeți putere, în sfârșit se întâmplă ceva bun în viața ta și asta îți dă încredere să mergi mai departe. 3 este împărăteasa, respectiv Venus în astrologie, care în acest moment se regăsește încă în proximitatea lui Jupiter în Rac. Ceva ce poate lua amploare, dorințele tale se pot îndeplini. Vorbim despre cele lucruri unde există o bază solidă și realistă, unde oamenii investesc timp, răbdare, unde oamenii sunt raționali și lucizi. Vorbim și despre lucruri care pot implica relațiile, care pot concluziona anumite situații, pot calma anumite tensiuni din relații, tocmai în acele cupluri sau în acele relații unde, să spunem că până acum exista confuzie sau lipsă de stabilitate. Pentru alții dintre voi poate fi un proiect care începe acum, o situație care se lămurește, o cale liberă, o deblocare a unor lucruri care anterior vă erau inaccesibile
și protecție berbecul, numărul 9. Dacă ești lucid, reușești. Dacă te implici, reușești. Poate fi vorba și despre o discuție pe care o poți purta cu cineva care are legătură cu o concluzie, cu o investiție, cu tot ceea ce ține de stabilitatea ta ca și plan financiar. Poate fi vorba despre o locuință sau despre drumul tău, despre următorii pași pe care urmează să îi parcurgi. De asemenea, este o perioadă în care foarte mulți dintre voi puteți reuși, puteți realiza lucruri inedite. Ceea ce mă bucură de altfel să văd, pentru că avem această protecție. Îl avem pe Saturn și pe Neptun în berbec. Asta înseamnă în felul următor: înainte de a se deslănțui acest nou potențial din lumea în care trăim, avem nevoie să ne punem la adăpost și să ne asigurăm că în permanență avem un plan de rezervă la planul de rezervă. 9 este eremitul, este de asemenea tot energie feminină, deci pe întreaga perioadă a acestei săptămâni și chiar și pe perioada săptămânii ce urmează, vorbim despre lucruri pe care le poți realiza în urma unui efort depus anterior sau lucruri care se pot întâmpla în viitor, în următoarele 3 luni sau începând cu următoarele 3 săptămâni, tocmai pentru că este această energie feminină și când femeia creează, femeia obține. Femeia are pântecul. Știu că sună ciudat, domnilor, nu vă simțiți, să spunem așa, dezavantajați, pentru că și voi aveți energie feminină, însă, dacă aveți nevoie de vreun sfat sau dacă vreți să faceți niște lucruri, indicat ar fi să aveți de partea voastră sau în echipă o femeie. Lucrurile se fac mai ușor așa. Și avem ca și energie următoarele arcane: 2 de spade, înalta preoteasă, roata destinului, 3 de monede și soarele. Pentru foarte mulți dintre voi este o perioadă foarte bună sau o zi foarte bună în care să concluzionați ceva la locul de muncă sau să concluzionați ceva, sau să începeți să lucrați la niște lucruri care implică sfera financiară din viața voastră. Poți întocmi niște acte, poți face niște drumuri cu sens sau poți începe să implementezi niște lucruri noi în viața ta. Avem numărul 2, despre care vă vorbeam, energia feminină și parteneriate. Poate fi vorba despre oboseală în cupluri sau despre o zi, câteva zile în care lucrurile sunt confuze, pentru că este energia momentului de așa natură și Uranus este în Gemeni. Uranus va retrograda pentru a închide toate acele lucruri rămase suspendate în timp, care au fost inițiate începând cu anul 2018. Jupiter în Rac, alături de Venus în Rac, îți pot aduce acum câștiguri financiare sau soluții practice la acele lucruri care implică casa ta, domiciliul tău, chestiuni care au legătură cu casa, domiciliul, țara, naționalitatea sau neamul, strămoșii, trecutul, moștenirea ta genetică și celulară. Asta înseamnă că poți să te însănătoșești, pentru că te poți elibera în straturi, rând pe rând, de traume, gânduri, emoții, sentimente care nu ți aparțin, care sunt preluate din mediul tău înconjurător, de la oamenii cu care locuiești sau de la familia ta. De asemenea, poate fi vorba despre o perioadă în care să ai parte de o surpriză plăcută, de o colaborare nouă pe sfera profesională sau dintr-o prietenie frumoasă să ajungi la o relație stabilă. Pentru că deja ai lângă tine un om care are stofă de relație stabilă și alături de care poți începe să construiești un cuplu, o relație, o căsnicie, o viață foarte armonioasă de cuplu. Pe zona de sănătate, aici avem foarte puternic sistemul limfatic prezent astăzi, adică eliberarea de toxine și vedem, am folosit intenționat acest
oracol care are preponderent o direcție către plante, legume, fructe și așa mai departe, tocmai pentru că este nevoie de o detoxifiere. Sistemul limfatic este ultimul punct de apărare, să îi spunem așa, când vine vorba despre imunitatea corpului tău. Și trebuie să întorci ceva. Vezi ce efecte s-au produs în corpul tău și să o iei pe fir înapoi, în funcție de ce provocări ai, în funcție de organ, în funcție de afecțiune, în funcție de simptome, să identifici prin remedii naturale cauza, pentru că se poate. Ai nevoie de energie vitală, s-ar putea unii dintre voi să fiți temători sau să fie așa o perioadă de suspans în care nu prea știți ce decizii să luați, care sigur că implică viitorul, vreți să faceți mai multe lucruri deodată, aveți alternative la îndemână, poate vreți să vă înscrieți la niște cursuri, dar nu știți care sunt bune, poate vreți să faceți niște investiții, dar nu știți care sunt bune. Înalta preoteasă arată că întotdeauna cele mai bune răspunsuri le avem noi înșine și că dacă al 6-lea simț ne spune să ne îndreptăm către o anume direcție, este vocea noastră interioară care ne oferă ghidare. Nu știe nimeni mai bine decât tine ce ți se potrivește în acest moment. Pot fi cauze care au legătură cu conflicte de teritoriu, cu bani, cu lichidități, cu invadarea teritoriului, cu momentele acelea în care mă simt încolțit, izolat, simt că nu pot acționa pentru că nu am eu autoritatea supremă. Aceste situații se pot rezolva. 7 de cupe. Există o doză de naivitate aici sau o doză de confuzie care poate fi depășită. Poate fi vorba despre partenerii de viață care în zilele ce urmează să fie ușor cu capul în nori. Treceți peste aceste zile cu liniște, pentru că lucrurile vor căpăta mai mult sens în zilele ce vor urma, înspre weekend. 10 de monede. Chestiuni legate de partea financiară sau chestiuni legate de stabilitate. Aveți opțiuni la îndemână, să știți, trebuie doar să săpați adânc după informații. Orice informație descoperită, dobândită, îți deschide ție calea către un nivel de înțelegere diferit, mai profund și mai complex asupra vieții. Totul, întreaga viață este pe straturi, iar unii dintre voi vă pregătiți de o nouă etapă care este susținută energetic, unde veți avea colaboratori sau unde puteți găsi sprijin. Pentru unii dintre voi poate fi pace, poate fi armistițiu, poate fi o înțelegere extraordinară cu familia extinsă în zilele ce urmează. Din nou 3 de monede. Pot fi contracte de muncă, pot fi măriri salariale pentru unii dintre voi sau pot fi niște bonusuri de performanță. Un sistem de, să spunem așa, recompensare. Sunt niște recompense, sunt niște puncte, sunt niște premii. Ceva în tot cazul este în câștig. 7 de bâte. Dar trebuie dat din coate. Deci pentru ceea ce vă doriți trebuie să acționați. Și am explicat în clipul de ieri următorul lucru. Întâi apare gândul. În funcție de gândul acela, omul are o senzație, o emoție. Emoția respectivă va fi cea care va deschide calea către acțiune. Cu cât emoția este pe o vibrație mai înaltă, cu atât acțiunea respectivă vă va întoarce un rezultat mai bun. Acolo unde ai stat cu sufletul la gură, ai așteptat cu nerăbdare un răspuns, îți găsești locul. În zona relațiilor, este o perioadă în care dacă îți impui punctul de vedere, nu obții niciun rezultat. Sunt câteva zile, ia-le ca pe o liniște, ia-le ca pe o perioadă de time-out. Nu acționa neapărat în această perioadă, lasă oamenii să-și vadă de viața lor, pentru că este mai bine așa. 9 de bâte. O perioadă în care poți aplica ceea ce știi. Experiența ta este valoroasă în acest moment. Folosește-te de experiența ta. Un armistițiu, să spunem așa, împăcare cu familia poate fi pentru unii dintre voi sau
o ieșire de sub o dominație, suveranitate, patriotism mai înseamnă Jupiter în rac. Cumva câștigi ceva, devii stăpân, te ridici la nivel înalt, la un nivel mai înalt, îți găsești o casă, poți achita un credit, te eliberezi de niște datorii. Toate aceste lucruri se pot întâmpla și lumea au o încheiere, dar este nevoie de acțiune și de curaj. De la vorbă la faptă, așa cum am spus și ieri. Mai luăm o carte. Venus. Suntem susținuți în perioada ce urmează să începem lucruri și să facem lucruri cu grație, cu calm, dar cu simț de răspundere. Pentru alții dintre voi este în sfârșit o bătălie câștigată. Cineva ți recunoaște valoarea, importanța în viața sa, te apreciază, ești adorat, ești iubit în cazul în care te îndoiai, însă persoana care te adoră, te iubește, cum vrei să o iei, este pierdută, este obosită, nu știe cum să își exprime sentimentele, cum să îți transmită acest lucru și îi este teamă. Îi este teamă de refuz, îi este teamă să nu se facă de rușine, pentru că rușinea este un program pe care mai toată lumea îl rulează în subconștient. Este și o perioadă în care poți încasa niște bani, poți găsi o soluție. Uite, avem aici ca și arhetip berbecul, avem leul, avem capricornul. Este o perioadă în care acțiunea ta poate avea succes. Acționează pentru că vei câștiga. Acesta este un potențial. Dacă acționezi, să câștigi. În funcție de ceea ce faci, aia se poate întâmpla. Coloana vertebrală. Ai nevoie de susținere și vei fi susținut. Pe de altă parte, aveți nevoie de mișcare și de terapie, kinetoterapie, tot ceea ce ține de masaj terapeutic, tot ceea ce ține de proceduri. Puteți unii dintre voi să vă înscrieți într-un program de recuperare medicală. Uite, un câștig de cauză. Un succes formidabil. Și pe zona de relații se schimbă lucrurile, dar și în zona financiară se schimbă lucrurile. Ai un câștig de cauză dacă ai un partener de afaceri. O situație veche se schimbă, în sfârșit te poți desprinde. Pentru unii dintre voi este o perioadă foarte bună să începeți să lucrați la ceva ce vă face foarte multă plăcere. Nu contează unde. Ne simțim toți puțin dubios în această perioadă. Ați văzut marea întâlnire dintre Albă ca zăpada și cei 7 pitici din vest. Acolo s-au întâmplat niște lucruri. În consecință, întreg mentalul colectiv se resimte. Unii dintre voi puteți avea dureri de cap. Pentru a înțelege ce spun aici, este necesar să urmăriți zilnic introducerea pe care o las și informațiile plasate pe aici-colo, tocmai pentru a mă asigura că pot avea continuitate aici. Se pare că cenzura și libera exprimare în viitor va fi foarte profund taxată. Când nu se va mai putea, nu se va mai putea, înseamnă că atât mi-a fost drumul alături de voi. Însă voi găsi eu alternative. Pentru alții dintre voi este nevoie să închideți un cerc, să reparați ceva, să vă ocupați de niște lucruri de care nu v-ați ocupat la momentul potrivit. Și aici vorbesc despre o situație pe care ați început-o și ați abandonat-o din mers. Pentru alții dintre voi este o posibilitate de găsire de nou loc de muncă, unde mediul de lucru este relativ relaxant sau unde oamenii chiar se susțin. Este mai multă armonie acolo. Aici avem iubire, o iubire nouă. Cei care sunteți singuri, poate apărea în viața voastră acest potențial să cunoașteți pe cineva nou, să aveți o victorie. Poate fi o încercare cu cineva cu care deja vă cunoașteți, vă știți, cu cineva din trecut, cu cineva, să spunem, cunoscut, sau poate fi cineva care anterior a fost interesat de voi, să revină în viața voastră și de această dată să fiți deschiși către acea oportunitate. Și pot fi zile de bucurie în familie, petreceri la care mergeți sau o deconectare. Aveți nevoie unii dintre voi de o deconectare pentru că sunteți obosiți voi sau partenerii voștri de viață. Vă mulțumesc foarte mult
Revin ca de fiecare dată alături de voi. Să fiți bine, sănătoși oriunde ați fi în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!